Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Mihai Daniel, bun venit la știrile cripto. Astăzi 31 martie 2024, final de săptămână și final de lună. Este foarte important tehnic cum va închide Bitcoin această săptămână și această lună, pentru că vom putea găsi indicii vis-a-vis de cum va fi luna martie. Și așadar, cu permisiunea dumneavoastră, am să încep cu chartul Bitcoin înainte de știri. Bun, dragilor, acesta este chartul Bitcoin pe o zi, 24 de ore, fiecare lumânare reprezintă 24 de ore. Avem all-time high-ul aici, la 74.000 aproape, da? Și avem zona actuală, stochastic RSI în urcare, da? Vedeți aici cum s-a comportat în ianuarie, da? A dat senzația că nu poate, că nu poate și după aia a fost bubuială, da? Și după aia încă o bubuială și încă o bubuială. Ca să avem un scenariu ultra bullish, da? Aici ar trebui să avem, ca și aici, da, să se facă verde MACD-ul ăsta, să urce RSI-ul, da? Nu trebuie să ne plafonăm în zona asta. Ăsta e un semn foarte rău dacă ne vom plafona aici la 73.000, pentru că ar putea fi acel double top. Iar double top-ul nu este un scenariu, un pattern de care avem nevoie. Însă, ce vreau să văd la final de săptămână și final de lună. Hai să dăm pe monthly, să vedem cum e luna actuală față de cea precedentă. După cum vedeți, pe monthly, pe o lună, avem o lumânare clar deasupra celeilalte. Vreau să închidem peste 61.000. Vreau să închidem peste 64.000. Lucru absolut posibil, da? Deci în clipa de față suntem prima lună peste ATH-ul din 2021. Dacă închidem peste acel vârf care era la 69.100, eu zic că este un semnal foarte bun și nu dă un semn de epuizare piața. Pentru cei care nu știu ce înseamnă double top, uitați-l aici pe monthly, da? Vedeți aici în martie 2021, mai, aprilie, nu știu ce, și după final de an. Ăsta este double top-ul, da? Și uitați ce s-a întâmplat după. Deci s-a întors până în week-urile astea, până în condițiile astea, da? Acum noi, dacă am avea un double top pe daily, da, cel mai probabil ne vom întoarce în zona asta. 52, 40.000, 48.000, da? Cel mai probabil, însă există scenariul să venim până aici, până în 47, 48.000 zona asta. Deci dacă acum facem double top. Este un scenariu pe care mulți și l-ar dori, da? Este tehnic posibil. Da? Deci nu vreau să văd în următoarele săptămâni că aici se face acea cocoașă, facem double top-ul, pentru că foarte probabil ar urma o cădere. 2 miliarde de dolari în interes public pentru Dogecoin. Asta înseamnă poziții active sau ordine în așteptare, plus futures, plus casino ăsta. Futures, da? Deci Dogecoin. Și sunt proiecte de super mega infinită calitate care se zbat cu, nu știu, niște sume derizorii în interes public și volum. Marketingul este o putere uriașă pe care unii știu să o folosească, iar alții habar n-au. CEO-ul BlackRock, Larry Fink, este foarte optimist în ceea ce privește Bitcoin. Sunt convins că este, mai ales după ce au dat drumul la jucăria cu Bitcoin ETF. Mai ales că i-au cumpărat destul de agresiv și destul de public. Bine, eu sunt convins că BlackRock-ul deține Bitcoin de când acesta era foarte ieftin, pentru că ei aveau foarte mulți bani când Bitcoin era foarte ieftin. Gândiți-vă că atunci când Bitcoin era de 60 de ori mai ieftin sau de 120 de ori mai ieftin, făcea sens să cumperi, mai ales dacă aveai o agendă construită pentru o perioadă de timp mai lungă. Eu cred că ideea ETF-urilor nu este una venită vara trecută, este un plan făcut probabil acum 10 ani, 12 ani, 15 ani la inventarea Bitcoin. E o părere personală. Dar dacă ei, care sunt cel mai mare sau aproape cel mai mare fond de investiții din lume, sunt atât de încrezători, ce să zicem? Hai să vedem ce o să iasă. Lumea cripto este extrem de fascinantă, nu, niciodată nu încetează să mă uimească, da? Deși au probleme serioase din punct de vedere legal, cei de la KuCoin au anunțat un airdrop de 10 milioane de dolari. Să plouă cu bani, cum s-ar zice, dacă e de unde să fie primit.
Luna aprilie este o lună în care peste 1,7 miliarde de dolari în token vor fi eliberați de la staking. Cel mai mare unstake va fi în network-ul celor de la Aptos, unde tokeni în valoare de 418 milioane de dolari vor fi eliberați în aprilie 12. Probabil vor fi ceva mișcări semnificative la Aptos, pentru că în locul ăsta pune presiune pe piață. Mi-amintesc de evoluția Polkadot în noiembrie, când a fost acel unlock uriaș, de prețul s-a dus la 3 dolari și ceva. Asta e viața. Deci dacă aveți Aptos, mare grijă. Dacă sunteți fani Aptos, pe 12 aprilie, perioada aia, o săptămână plus minus, puteți vedea evoluții foarte interesante de preț. Dragilor, sunt Mihai Daniel și vă mulțumesc că vă uitați la mine. Alături de mine sunt cei de la Red.pay, sponsorul știrilor de la ora 19, un crypto wallet cu un card Visa Platinum Business, aș spune unul din cele mai șmechere produse care există pe piață. Oamenii, feedback-ul este un extraordinar. Odată ce ajung să înțeleagă cum funcționează acest card și faptul că tu în el îți deții banii tăi, e ca și cum ai avea MetaMask cu card sau ca și cum ai avea Trust Wallet cu card. E ceva ce vis, da? Vis. Din perspectiva cash-out-ului, din perspectiva încasărilor, din perspectiva a cheltuit banii. Se instalează foarte ușor, are KYC, au 50 de milioane fond de garantare pentru fondurile depuse pe platformă, au 100 de mii de dolari limită de payment, ceea ce este huge, adică huge, 100 de mii de dolari pe zi e ceva enorm. Cei care aveți și cardul, pe care vi-l recomand, e un card foarte șmecher, puteți să retrageți de la bancomat până nebuniți. Adică dacă găsiți bancomate cu 100 de mii de euro într-o zi, puteți retrage banii aceia. Așa că dacă nu l-ați instalat încă, dacă nu l-ați activat, aveți linkul în descrierea acestui clip. O să apară acum și o imagine pe ecran unde scrie comandă cardul Red.pay, cel mai șmecher card cripto posibil.